Royal prezintă seria Pro V20100, cea mai recentă adăugare în portofoliul Ricoh de printare alb-negru, cu alimentare continuă din rolă pentru hârtie între 45 și 250 de grame pe metru pătrat. Cu o viteză de 150 de metri pe minut la o rezoluție de 600x600 dpi, deschide o gamă largă de aplicații, putând tipări până la o lățime de 558 de mm, respectiv 3 formate B4. Imprimarea duplex se realizează într-o singură incintă, fiind una dintre cele mai mici imprimante de acest fel. Sistemul specific de capete piezo și sistemul de alimentare cu cerneală pigment pe bază de apă asigură costuri reduse de mentenanță și exploatare. Sistemul de alimentare TechNow dispune de un control al rolei foarte precis, pentru a oferi un flux de alimentare controlat necesar pentru cele mai noi imprimante digitale cu cerneală. Folosim tehnologia rotativă pentru o tăiere precisă la viteze de până la 180 de metri pe minut. Sistemul de tăiere TechNow C20 este o soluție ideală pentru printurile bine poziționate, asigurând compatibilitatea vitezei cu imprimantele monocrome sau color. Ecranul tactil de control face ajustările operatorului rapide și ușoare. Sistemul EB Smart Binder pliază foile individual înainte de colectare, rezultând un produs finit plat de până la 200 de pagini sau 10 mm grosime. Citirea codurilor de bare și respingerea automată a broșurilor incomplete asigură integralitatea lucrărilor. Sistemul de tăiere la 3 fețe asigură o productivitate de până la 7000 de broșuri pe oră, One Up, sau 14.000 de broșuri pe oră, Two Up. Broșurile sunt livrate pe banda transportoare, putând fi configurate în loturi.